Rog mai lasă-l anul acesta, stăpâne atâta lucruri cer. Așa spunea mijlocitorul în ipostata de vier. Ce ai zis? O nu-i cu putință, răspunse aspru cel divin. Pământului se țină umbră acest năruditor smochin. Tăiați pe loc smochinul, ce-l aduce în roade de 3 ani. Dar tot atunci se aude ruga ce-a răsunat și mețimani. Te rog mai lasă-l anul acesta și-am să sap în jurul lui, să-i pun cu noi la rădăcină și apoi voi face tot ce spui. Vierul ar fi să spună că-și toată vina este a sa. Copacul flăcărilor pradă, cu niciun chip nu-l va lăsa. Vierul așteaptă o minune de la iubitul său smochin. Se dea nu mai multe frunze, se dea rod și nu puțin. Văzând vierul că smochinul nu schimbă frunza nici de cum, ales echipzuit în taină, plângând de dor, al jertfei drum. E crucea suferinței grele, sub care va vedea răpus, dar a iubirii lui comoară, în veci de veci, nu are apus. Că doar jertfindu-se pe sine, cu dor curat, cu gând senin, va izbuti în final vierul, să vadă roadă cu smochin. Va ști să-l rupă prin iubire, de tot pământul cel pietros, de vremele ce rădăcină, câta vreme la tot ros. Și apoi, cu ploi de primăvară, sub de noul său pământ, sub care din belșug se-i toarnă gunoi prin adier de pământ. Și e visere iar, ce bucurie, găsi vierul redinar, văzând cum se plecă smochinul, sub crești de soare și de har. De pot smochinul fără roadă, să-l vezi în tine, dragul meu. Ascultă azi din cer vestirea, stăpânul tău e Dumnezeu. Aveți sale sfântă voie, tu ceas de ceas ai încălcat, de locul vieții în lumea și diavolul s-a înfructat. Dar glasul îndurării blânde mai stăruie în rugăciuni, mai lasă-l, Doamne, încă o dată să scot un milă din genuni. Eu am murit și pentru tine, să afle vieții tale rost. Vrei tu, prietene, ca Domnul să-ți fie scurt și adăpost? Să începi prin har o viață nouă, să primești un cuce nou. Primește crucea din Golgota și sus pe ea milul de rău. Și să vezi cum prin credință vei fi spălat de-a firii glot, sub cerul întreg de bucurie, ca un smochin ce aduce rod. Amin.